sunt Bianca și astăzi fac un nou video cu o invitată specială. Claudia și astăzi îmi face slime. Da, pentru asta știți de ce aveți nevoie de ceva în care să amestecați, ceva cu care să amestecați. Eu am ales o din asta, glicenă băraxată, aracet și spuma de rasă. Să începem. Îi voi pune eu, Claudiei, lipici pentru că vă las așa. Pentru că nu am destul și nu vreau să... Cred că sunt pe tot. Nu. Nu știu că... Cred că ajung. Ok. Hai, tu glumești. Păi eu vreau să-ți spun. Mai bine hai să-l facem deodată. Bine, cum le punem acum? Am avut o problemă, am pus lipiciuri și amestecăm lipiciuri. Ok. Punem spuma de ras, o să punem nu foarte multă pentru că da. Pentru că gen îți trebuie o lingură. Da. Ok, am pus spuma și acum punem colorant. Nu e colorant, dar gen da. Ok, și amestecăm. Și da, am făcut așa un slime albastru foarte frumos și acum punem glicerină. Și s-a întâmplat magia și acum îl luăm de pe băț. Uitați-l. Dacă s-a activat. Sau nu. Ok, asta ne-a ieșit. Cu greu. Cu greu, da. Pentru Claudia, dar pentru mine a fost... Deci, I-am făcut tratament. Da, deci uitați-vă ce frumos este. E albastru, nu știu dacă se vede prea bine. Cam ca cerul. Da, cam mai închis. da, mai închis. Păi da, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, să vă abonați canalului meu și să scrieți în găsita cu descriere